Salut! Că așa am zis că ne salutăm de acum încolo. Bine ați venit la un nou episod și aceasta este partea a doua la cum să folosim aplicația eToro. Am făcut o parte a doua pentru că am mai discutat cu persoane care au văzut prima parte. Am observat că le lipseau niște informații și vreau să lămurim câteva aspecte foarte clare despre această aplicație eToro și cum să o folosim mai bine. Dacă ați instalat-o deja, o să vă loviți probabil de anumite opțiuni acolo care nu le-am discutat în prima parte și vreau să le lămurim, să fie foarte clar ce aveți de făcut. Pe unele vi le recomand să le folosiți, pe unele nu și tocmai de aceea vreau să insist un pic asupra acestui lucru, să lămuresc în această parte a doua toate aspectele care le-am discutat în prima parte despre cum să utilizăm aplicația eToro. Ne vedem imediat. Ok, așa cum am spus, intrăm imediat în subiect, intrăm în portofoliu. Mai arăt o dată ca să vedeți exact. Uitați-vă bine aici, faceți full screen. Nu uitați să vă abonați, da? Așa. Aici pe portofoliu dăm click și o să avem portofoliul nostru, da? Bun. Pe lângă aceste opțiuni prin care putem cumpăra acțiuni direct către o companie la cine dorim, tot aici în meniu avem și copiază alte persoane. Pe această steluță de jos, unde sunt alți traderi cu experiență, cu mai multă experiență, cu mai puțină experiență, pe care puteți să-i copiați în acțiunile lor. Numai că sunt și alte opțiuni în spate în momentul în care vreți să-i copiați. În primul rând, observați aici la fiecare o notă de risc. 5, 6, 5, văd că aici sunt toți cu 5, 7, 6. În funcție de această notă, vă arată gradul de risc implicat pe care îl aveți când investiți sau copiați investițiile acestor traderi. Deci, la peste 5, riscul este foarte mare să vă pierdeți bani. În schimb, este și riscul foarte mare să aveți cel mai mare profit. O să vedeți că cu această notă este mai mică, cu atât și procentul de câștig este mai mic. Să alegem un risc, ia zicem 5, 46%, 9%, să ajungem pe Richard Stroud. Când avem opțiunea să cumpărăm, observați aici performanțele lui pe ultimele luni. Deci avem pe mai o performanță de 5%, aprilie 1,5%, martie 9,44%, per total pe tot anul 2020 este 25%. Puteți schimba aici să alegeți un alt an. Anul trecut, de exemplu, a avut o performanță de 41%. În 2018, iată, minus 15%. De asta vă spun că trebuie să aveți grijă. Chiar dacă arată aici un profit în momentul acesta, nu înseamnă că va reuși acest trader să facă aceeași performanță în fiecare lună sau în fiecare an. Cum știți, când vorbim de tranzacții cu acțiuni, există riscul pe care ni-l asumăm atunci când ne apucăm de treaba asta. Să revenim. Deci avem copiază. Când copiem, aveți aici o opțiune jos, copiere tranzacții deschise. Vă recomand și probabil și alții youtuberi vă recomandă să debifați această căsuță, pentru că ce se întâmplă? Când bifați această căsuță și investiți, o să vă copie nu doar acțiunile pe care le va face el, deci cumpărări, vânzări de acum încolo, ci și ce a cumpărat deja din urmă. Nu vreți asta. Deci e bine să începeți de astăzi, de când ați investit, ca să știți o treabă. Debifați această opțiune și în momentul când o să faceți o investiție, va începe de azi înainte sau din momentul în care faceți voi cumpărătura, de acum încolo o să înceapă copierea acestui trader. Ceea ce este foarte bine, pentru că altfel nu aveți de unde să știți câte investiții are în spate. Cred că se aude acest tunet și nu am cum să le evit. Nu puteți ști cât are în spate și crește riscul foarte mult. Deci debifăm această căsuță și investim cât dorim în acest trader. Ok? Asta una. 2. Observați mai jos, oprește copierea tranzacțiilor dacă valoarea copierii scade sub o anumită sumă. Și aici puteți să editați voi și să spuneți, dom'le, eu am investit, să zicem, spunem o sumă rotundă, 10.000, nu pot să pui fix, dar în fine, 10.000, când scade la 8.000 să zicem, adică la
vreau să se oprească copierea. Da? Deci nu vreau să pierd mai mult de atât. Ceea ce iar vă recomand. De-abia după ce faceți aceste opțiuni, puteți să cumpărați, să apăsați pe depune acum și să copiați acel trader. Ok? Deci aceste două opțiuni. Debifare căsuța de jos și oprirea copierii tranzacțiilor dacă scade sub o anumită sumă. Asta odată. A doua opțiune despre care vreau să discutăm este implementată nou, e o opțiune nouă, încă în dezvoltare. Avem aici copiere portofolii. Deci este imediat sub copiază alte persoane, copiere portofolii. Și aici avem tot un fel de trader care de fapt sunt niște companii care copie în grup alte tranzacții. Și iată, nu mai avem numele unei persoane, Cenatech, de exemplu, am văzut și reclamă la firma aceasta, copie un portofoliu, are în portofoliu acțiuni de la Alibaba, de la Tencent și altele, astea în chineză nu știu cum se numesc, și are un risc 5, de exemplu. Un randament de minus 3,4 în ultimele 12 luni. Dăm în stânga, avem alt portofoliu, care se numește, cum scrie acolo, Smart Nasdaq. Aici avem 24% randament, cu plus. Acestea, observați, copie din industria IT-ului, da? Deci Facebook, Microsoft, Apple, Starbucks îl iau în portofoliu. Puteți să vedeți mai multe opțiuni dacă intrați pe ei. Ei au de asemenea un risc 7. Și așa mai departe. Aceștia, iată, in the game, care au firme din compania jocurilor, și cei mai, iată, la Nvidia am și eu și într-adevăr au avut ceva profit, pe ceilalți nu i-am, dar Sony, Nintendo, AMD, Activision, acestea sunt cei mai cunoscuți și mai mari jucători de pe piață, îi iau în acest portofoliu, au un risc de 6. În principiu, ca să nu mergeți nici ca un melc, ca să spun așa, să aveți un risc foarte mic, adică între 1 și 3, eu vă recomand, dacă vă place viața un pic și nu sunteți niște pensionari, să mergeți cu riscul undeva între 3 și 6. Pentru că o să observați niște schimbări mai rapide și mai consistente. Până la urmă, de ce facem niște tranzacții aici? Să câștigăm ceva. Ok? Când o să ajungeți la peste 60 de ani, o să scadeți riscul pentru că este normal. O să stați mai prost cu inima și atunci nu aveți nevoie de evoluții surpriză. Da? Bun, deci puteți să copiați și aceste portofolii dacă nu vreți să copiați un trader. Deci asta este o opțiune nouă. Vă recomand să vă jucați cu toate opțiunile din aplicație, să le învățați. Dacă nu știți ceva și nu regăsiți în acest clip sau în alt clip de la mine, puteți să căutați, bineînțeles, pe internet să găsiți și alte explicații. Cu cât vă este mai clară situația și cum să folosiți aplicația, cu atât este mai bine și sunteți mai siguri pe voi când faceți aceste aplicații și aceste investiții. Scuze. Bun. Iată, acest portofoliu frumos reprezentat grafic cu procentele pe care le are acest portofoliu investit. Foarte mult pe Nvidia, 24%. A doua firmă nu știu ce este, 18%. La AMD au investit 6% și așa mai departe. Alții 33%. Deci au și investiții un procent mult mai mic, care sunt însumate toate în 33% ăștia. Ok. Puteți să vedeți cum a evoluat, exact ca la trader. Da? Ce profit bun! Deci a avut un profit, iată, de la 9.000 la 15.000. Foarte tare. În ce perioadă? Deci undeva din 2019 pe un an. Vreau să vedem. Deci puteți să schimbați aici cum să vedeți, da? Ia să vedem anul curent. Bun. Bun. Anul acesta, iată, imediat după ce s-a declarat pandemia în Europa, a început să crească de la 8.500 la 11.400. Foarte bun. Deci, iată, o evoluție frumoasă. Mă bate gândul să bag și niște bani acolo. Ok. Deci, aceste două opțiuni am vrut să le discutăm acum, pentru că este foarte important. Opțiunile de cumpărare cu limitare, cum v-am arătat la trader,
este disponibilă și când cumpărați direct de la o companie acțiuni. Și o să vă arăt treaba asta. Să spunem că vreau să mai iau la Amazon niște acțiuni, tranzacționează. Aici vedeți că avem sub meniul de ce valoare să investim, avem fără stop loss sau cu stop loss. Da? Activăm această opțiune apăsând pe ea și aici avem cât vrem să ne limităm. Aici la valorificare mai vreau să discutăm și treaba asta. Ce se întâmplă când folosiți această opțiune de înmulțire, practic vi se înmulțește investiția. Cu cât? Cu încă o dată, încă de 2 ori sau încă de 5 ori. Într-adevăr, profitul este de tot atâtea ori mai mare, dar și riscul e la fel. Pentru că dacă începe să scadă, să zicem că investezi 10.000, că e profit nu discutăm, e clar că e ok. O să câștigi de atâtea ori mai mult cu cât înmulțim aici, cu 2 sau cu 5. Dar dacă tu începi să pierzi, deci acțiunile tale scad la această companie și ai X2 sau X5, atunci o să scadă cu aceeași valoare. Deci dacă tu o să ai pierderi de 5.000, să spunem, din valoarea inițială, de fapt o să ai pierderi de minus 10.000. Sau, dacă o să fie la ori 5, o să ai de 25.000. Deci, atenție mare, nu vă recomand să vă jucați încă cu treaba asta. Cel puțin, poate un an de zile de utilizare cu bani reali, cu stop loss activat și doar cu ori 1, adică cât ați investit, să mergeți pe aceeași linie și după aceea să încercați mici variațiuni cu ori 2 sau ori 5. Deci nu vă aruncați, luați încet, știu că arată frumos aici când se schimbă valoarea, dar nu vă recomand, este extrem de riscant și n-aș vrea să vă dezamăgiți așa de la început. Ca în orice lucru, trebuie mai întâi să vă obișnuiți cu acea activitate, ca să spun așa, și pe urmă să începeți să creșteți riscurile în care să vă implicați. Ok, cam asta am vrut să vă arăt în acest episod. Iată cum în aproximativ 2 luni jumate, aproape 3, am ajuns la un profit de $18.000 cu o investiție de $98.000. Deci aproape 20% profit în 2 luni jumate. Mi se pare super tare, super tare. Deci se poate. Dar, cum vă spuneam, luați încet, nu vă aruncați, gândit calculat, ne informăm de 5 ori și luăm acțiune o singură dată. Ok? Nu uitați să vă abonați. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost și astăzi alături de mine. Ne vedem în curând și sper fără furtună. Numai bine, baftă!